Salutare și bine v-am găsit la un nou video. În această serie am jucat Minecraft, dar eu sunt pitic, disc este mare. Mi s-a coronat de filmare, așa că mult timp va fi decât de la el. Nu uitați să dați like și subscribe. Așa, uitați aici. Și 4 blocuri. 1, 2, 3, 4, 5. Vedem așa. Așa. Mă, 1, 2. 1, 2, 3, 4. Just got faded. Aha! Me and my son. Hit it. Yeah. Hit him with it one more time, eh? Oh, dab on him. Am revenit! Wow! Hai la blocul ăsta. Ce casă frumoasă a făcut acest băiat pe nume Wolfin. Ești mai ia materiale. Mai mare nu poți să o faci? Ești pe mut. În caz că nu ți-ai dat seama. Ia să... Te ajut? Te știu și mai ia materiale. De ce dai aici? Bă, creeper! Tu dai. Că tu ai range mai mare în caz uitat. Eu. Tu ai range mai mare. Tu l-ai de 7, eu de 6. Ia uite niște materiale. Dar ce fel de materiale? Cable, diorite. Bă, nu te-ai prins? Acum încă nu am făcut filmare, bă. Bă, da, așa. Eu noaptea hai să ne culcăm. Geranimo! Tac. Ce, mă? 1, 2, 4. Știi că ai gură. Ok. Dă-mi patul. Dă-mă patul. Să dau patul, hă? Hey, what's up guys, it's Scares here, and today I'm doing my face reveal video. I know a lot of you guys wanted this for a while. În patul tău arăți să caute aici, tu dormi O să-mi fac aici. asta. Acolo dormi. Nu, gen. Și eu dorm aici ca să mă simt mai sigur. N-am siguranță pe mine, tu du-te și ia materiale. Ce casa ta, tu faci? Eu îmi fac aici o cameră. Nu, frate! Camera în afară. 2000 years later. Fac. Ok, dacă dăm niște caturi așa, înseamnă că în părțile alea nu vorbim, adică și e plictisitor. Nu că fac, că e plictisitor. Bine, și faci off-camera grinding, dar ți-am zis să faci off-camera grinding, să nu mai faci off-camera grinding. Este mai așa să ușor și poți și alții să văd care mai intră. Că Alexa cu cercea. Bă, frate, am chef să fac o aia vede. Amale online, Alexa cu a ajuns acasă. Dobre e la mosa mare, îi dau gaz. Ok, asta cred că toate părțile tale. Gen, stai să vă zic unde trăiește băiatul ăsta, Dischi. Strada Virginiei. Deci pe strada Virgină. Băiatul ăsta Dischi trăiește pe strada Virgină. Ok, cred că, bă, frate, dar mai...
Bă, hai să încheiem aici videoclipul, zic. Na. Sau să ne facem o dată acasă. Păi, du-mă la suprafață! Du-mă la suprafață! Că mi-e frică! Și eu fac asta acum. Du-mă că mi-e frică! Bă, mă, ce-i mă necatul ăsta? Ce faci aici, necatul? Îi dau cu lopata în cap. Aha, iese! I-am dat cu lopata. Ce faci, mă? Te arzi. Da! Eu acum sparg. Vede? Nu! Bă, nu știu, bă, mine... Ok, măcar mi-a trebuit aia! Când minez iron, ar fi fain să fac de alea. Când pun stop și doar dau așa. Sau pun elevator music. Ai ajuns? Și... Nu, tu? Eu nu știu cum să mai ies. Măcar nu știu pe unde ai venit. Ok. Acum e elevator music și mă duc în sus, gata, eu știu. Gata, am găsit și eu. Am găsit apa. Oliva! 3 clipări! Oricum eu acum o să dau aici perspectiva mea cu elevator music, deci pot să-i orice. Și eu pot să-i orice. Până ajung acasă. Pe strada Virginiei. Ia-zi-mă pe bune, tu stai pe strada Virginiei. Ok, gata, am ajuns acasă la... aproape la... Ce e probez? Nu, aia pe bune, chiar, dacă își dă ochelarii jos, ești chinezoi. Da. Și Pop arată mai bine. Hey, yo, what the fuck? Că nu o să vină Deep la tine așa. Du-te și muncește! Da, ajung. Off camera grinding! Geronimo! Ești ok? Așa era și să vezi dacă mai... Am Nu mai pot să... powder smoke de ăștia de... Nu, că nu mai puteam să urc 2 blocuri în minute. Dar tu în ce mină ești? Ești în aia în care am fost noi? Da. În prima sau în a doua? A, care am fost noi. Păi în ambele am fost noi. Care am fost cu tine, nu doar ai venit la mine. Deci a doua. Ok. Uite și aici diaree. Oh! Băi, diaree, bă. De ce te bagi? Așa. Așa, tot asta tot să fie cat. Dă-i repede. Dă și mie. F3. Oh! Ok, am ajuns și am sfârșit acasă și cred că îți las aici toate materialele. Uite că îți aici. Acum, băi, ca să nu intrăm la bin, stai, să fac niște trapdoor-uri, dar intru în continuare în inventar ca prostul. Să fac niște trapdoor-uri. Nu mai aveam inventar în inventar. Băi, ești șmecher că casa asta la mișto. Da? Da, E fain. cum mi-a venit mie. Așa trebuie să faci, să te duci după suflet. Mai ai Și cabel. mi lemn. Și mi lemn. Dacă îmi dai cabel. De acolo. Mamă, dar ce bun ar fi acum Elitra. Uite, bă, ți-am dat lemn. Pune și tu trapdoor acolo sub. Dăm cabel.
Ca să nu intre mobii. Dăm cabel! Îți aduc că minez. Hello. Cum vrem să pun trezorul, cum ai zis? Să cumva să nu intre mobii, adică în părți. Păi, părsot bine. Dă 2 aerele. Cum se fac railurile? Caută și tu. Cum gândește-te că poți să faci mai multe chestii ca să pun și partea mea, nu doar a ta. Și o să dai și caturi. Acum depinde, uite, tu cauți railuri acum? Bă, tu cauți railuri? Da. Cum se fac ok? Ok, mai trebuie pac. Dar mai apare în craftbook. În sfârșit. Așa, am făcut 16 rele. Da. Și acum nu o să mai treacă niciun mob. Flashback. End of flashback.